își opuse nevoile. Și le-am cerut în mod foarte politicos și firesc, chiar le-am spus, vă rog frumos, strângeți că așa se face. După care ce? Am fost pur și simplu atacat. Liviu Dragnea a participat la Slobozia la lansarea candidaților PSD pentru alegerile din 5 iunie. Liderul PSD a vizitat două întreprinderi din oraș, unde s-a întâlnit și a stat de vorbă cu alegătorii. Eu zic că PSD-ul, din păcate sau din fericire, nu știu, este singurul partid românesc. Singurul partid care își iubește țara și care, prin reprezentanții săi, primar, consilier local, consilier județean, ministru, prim-ministru, viceprim-ministru, parlamentar, vrea să facă lucruri pentru comunități. În cadrul conferinței, Liviu Dragnea a criticat dur guvernul tehnocrat. Oamenii ăștia ar fi proști, adică chiar să nu înțeleagă, chiar atât de proști să fie, sau e mai rău? Știu și nu vor. Sau știu și vor să nu se întâmple. Și noi avem acum un guvern, guvernul meu, nu, cum spunea cineva, care în 8 luni de zile, dacă dumneavoastră până trebuie de vorbit, identificați ceva să spuneți, n-a reușit să facă măcar un lucru pe care românii să spună, asta ne ajută. În timpul vizitei sale la Slobozia, Liviu Dragnea a mers și la două întreprinderi din oraș. Liberalii și Traian